Vrui, cititorule, să-ți fac un dar. O carte pentru buzunar. O carte mică, o cărticică. Din slove am ales micile și din înțelesuri funice. Am voit să umplu celule cu suflete de molecule. Mi-a trebuit un violoncel. Am ales un brătăcel pe o foaie de trestie îngustă. O harpă, am ales o lăcustă. Cimpoiul trebuia să fie un scatiu și nu mai știu. Farmece aș fi voi să fac și printr-o ureche de ac să strecor pe un fir de ață micșorata, subțiata și nepipăita viață până în mâna, cititorule, a dumitare. Măcar câteva crâmpeie, măcar o țandără de curcubeie, măcar nițică scamă de zare, nițică nevinovăție, nițică depărtare. Aș fi voit să culeg drojdii de rouă într-o cărticică nouă. Parfumul umbrei și cenușa lui, mimicul nepipăit să-l capturi. Acela care tresare, nici nu știi de unde și cum. Am răscolit pulberi de fum.